seară, este direct astăzi, așa cum știți, în fiecare luni îi avem pe cei de la Fece Hunedoara. Fece Hunedoara! După o victorie. După o victorie și după ce a fost îmbrăcat în roșu, că așa zis. Da, pentru prima dată în istorie. Da, nu știu dacă în istorie, dar... Păi da, mă, dar oamenii de dură gol, ce cum să nu fie zâmbăreți? Ia zi, colegul, pe cine rămâne? Andrei, marcatorul din meciul cu Vulturii Lugoj, bine ai revenit, și, nu, portarul Șoit Andrei este marcatorul. Șoit m-a dat gol. Cheamă doi, cheamă Andrei. Andrei cu și golul Andrei care a apărat. Și Andrei a apărat. Stai un pic așa cu camera și trece și pe Andrei, că vreau să-l ridic în picioare, că am zis că nu se mai termine și nu mai aveam ușă pentru el. Ridică-te-o leacă, dragă Andrei. Oh. Îți ajunge camera, a? Mai aducem o cameră? O ieși din fundal. Da, iese din... Da, se vede că e portarul, dar așa trebuie să fie un portar. Întotdeauna un portar înalt e bun, mai ales la corner. Știu, de când jucam și eu portar și la înălțimea mea, la corner toți erau mai înalți. Dar nu-i nimic, că nici nu scăpa vreunul. Cu genunchiul înainte, așa mă învăța într-o rol. Ești cu genunchiul în față, ridici mâinile când e, dar pus un genunchi la stomac, nu-i mi-e trăs. Bă, așa înveți fotbaliști. Da, mă, așa învăț, că așa se joacă. Andrei, ai apărat până acum, sau tu ai fost și anul trecut? El este Raț Andrei. Da, mă, Andrei, ce mi-a spus să le zic la numele de familie toată ziua. E Andrei și Andrei. Am înțeles. Ai făcut pregătirea, de fapt, ai participat și campionatul trecut, dar nu ai apărat decât ultimul meci. Acum, cum e pentru tine să fii în prim plan, să zic așa? Nu, e foarte bine pentru mine. Mi s-a acordat o șansă... La cameră stoi să te vadă... Mi s-a acordat o șansă și vreau să profit de ea. Și de acum încolo să te vedem doar pe tine în poartă. Doamne ajută. Rezultatele și jocurile mele mă țin în poartă. Bun, ca și portar de hotel ce sunt, vorba colegului, eu te înțeleg. Dar hai să zicem, așa e că cel mai mult te enervează când apărarea o ia razna, să zic așa. Da, așa e. E foarte important pentru mine ca și eu cu apărarea să mă înțeleg și să nu primim gol, că asta e esențial. Foarte bine. Andrei, zi cum a fost cu golul? Centrare? Centrare de pe partea stângă și am fost. L-a executat de acolo, nu mai avea nicio șansă. Nu, pe chiar. Ai zis chiar așa să nu bag în poartă, dă un colo. Da. Zi-ne așa despre meci. Cum ați văzut voi meciul? Și tu și tu, amândoi. Că din punctul de vedere, au fost ceva ocazie, au avut loc o ocazie. Păi pe final de repriză, pe finalul celei de-a doua repriză au avut două ocazii, în rest nu. Ne-a oferit colegul multă siguranță. Da? Da? Foarte bine, important să ai un portar în spate care știi că... Uite, iar mi-aduc aminte de câte ori mă gândesc la portarul meu, că aminte de prunea, cum m-a scăpat mingea, nu pot să uit never ever, știi? De 94? Da, mă, degeaba apărat. Era prea mic, mă. Ai văzut dacă era dar ca și... Ai dreptate. Se întâmplă, Andrei? Se întâmplă. O, dar nu m-a sărit ăla, o să iei de zola, zici că l-a aruncat cu trambolin acolo sus. Dar prunea nu trăia la faza aia, în fine, nu contează. Era prea mic, dacă era mai înalt. Contează să fie înalt portarul. Cum v-ați mobilizat? Zim, că de data trecută, na, și cum a fost meciul? A fost mai bun ca cele de data trecută? Păi, având în vedere că ăștia nu a pierdut până acum. Și mă gândesc că a fost... Da, dar tu trebuie să-mi zici în teren, cum a fost combinațiile, ați avut mai multe ocazii de la poartă. Da, bine în teren, am început agresiv. Foarte bine. Mi-am dorit să câștigăm. Păi și de-a trecută v-ați dorit, dar n-ați prea făcut nimic în față. A fost ceva schimbarea echipă față de lotul de la ultimul meci, atacant în plus? A fost mijlocașul central, Vișan, Martin Vișan. Vișan în locul Munteanu și Homei în locul lui Petcu. În apărare. Păi cum, Vișan n-a jucat în primul meci? Nu, n-a jucat. Dar a fost la noi în emisiune. Aia nu contează că a fost. O să vină toți băieții pe rând. Păi da, trebuie să vii la noi în emisiune, că după aceea joci. Da, nu? Și dai și gol. Și dai și gol. Andrei a dat și gol. Dar m-am urmat pe Andrei. Andrei, mai vii? Păi dacă dau gol. Păi dă gol, frate, că nu ne supără. E bine așa, să vin în fiecare săptămână. Dacă... Așa că nu te-ai supărat. Nu. Să vină numai Andrei, dacă dă gol, care e problema? Ia mai dă și săptămâna viitoare aveți la... În deplasare, la Jiu Rovinar. Jiu Rovinar, ăștia-s departe? Rovinar ăștia. Pe lângă Târgu Jiu. Nu sunt așa departe. Deci o deplasare mai ușoară, mai aproape. Ușoară zic că una e să pleci la mama naibii și una e să joci aici lângă Târgu Plecați Jiu. În aceea zi, nu? Da, în ziua joc. Bun, spune-ne despre spectatori care și de această dată am înțeles că au fost puțin. 200, cel puțin așa scrie presa. Lasă-vă că să le dăm crezare că au fost 200. Nu contează spectatorii. Mai o să vine la sfârșit când o să vadă că avem rezultate. Cu siguranță să apară și. Da, mă, dar asta n-am înțeles niciodată la noi, de ce spectatorii vin numai când sunt rezultate. E așa e modelul. Spectatorii nu, galeria vin numai. Ai auzit de o echipă Diavolii Roșii? Auziți de ăștia?
unii prin Anglia, niște tâmpiți. Ha? Și aia și dacă pierd, și dacă aia cântă, frate, nu contează câte e scorul, câte minute. Sau la turci. Deci aia sunt fani. Sau la turci. Bine, aia la turci își mă dau și în cap. Dar vreau să zic că e acolo și aia nici n-au gardă. În Anglia ai văzut, sunt lângă teren cu băncile. Rar vezi pe câte unul că încearcă să fugă. Au fost mai demult. Nu, dar acum. Acum, de când e noua era. A, mai fuge câte unul pe teren, pe alea goală. Nu, aia se mai întâmplă. Dar nu scandaluri, nu nimic. Nu. Și cântă, echipa e condusă cu 3-0 acasă, e cântă, frate. Încurajați băieții, nu-i nimic. Data viitoare, next time. La noi. Oh, pierdut, nu mai venim. Nu, stați acasă. Cum o să nu conteze? E foarte important. Să fie publicul alături. E un jucător ăla în plus, de care ai nevoie. Andrei, spune-ne, ai avut ceva mici de aparat? Ceva fază periculoasă au avut cei de la Lugăș? Păi, în ultimele 10 minute au avut o centrare din partea dreaptă. Ai scos-o. Am scos o minge de sub bară, iar apoi următorul, exact faza următoare, corner și la fel. Deci au presat puțin cei de la Lugăș pe final? Pe final, da. Da, au fost singure ocazii, cele două au fost singure ocazii. Așa, pe ansamblu, cine a avut mai multe ocazii, voi sau ei? Păi noi am mai noi avut... Noi am mai avut și o bară pe minutul 55. Dacă făceam 2-0, era altceva. Bun, e bine și așa, 3 puncte. Tot 3 puncte, da, că... da, mă, dar e bun și la golaveraș. Bun, 3 puncte, foarte bune. Cât de important este, și aici am observat o mare problemă la echipele românești și care începe cu naționala. Bă, frate, când luăm gol... Ne muiem. Da, gata. Nu știu ce se întâmplă. Ăia l-alți, când te uiți la, nu știu, o zi, Bayern München, am zis prea mult. Ce exemple? Ba, nu, dar zici tu una așa din Real Madrid. 1860 München, că e mai noi super cunoscută. Sau, nu, o echipă din asta de, bă, frate, ăia când au luat gol, mamă, ne-au dat ăștia gol, se mai tare. Mă rog, pe ei, atacă mai mult. La noi, și naționalizul, ne-au dat turci gol. S-au înmuiat. Lasă că mai le dăm, pițurcă, nu știu ce le-am mai făcut. Nu, frate, când ai luat gol, îi mănânci pe aia. Gata, nu mai trec de mijlocul terenului. Atitudine. E altă mentalitate. Noi avem, suntem puțin... Puțin la români. Puțin români. Da. Da, sperăm că nu e cazul la voi și tocmai mai ales când e un gol înainte de pauză, știi că ai toată repriza în secundă, măcar să egalezi dacă nu se și bați. Da. Și eu să spui, bă, stai un pic, că stă la noi acasă, mă, cum vin ăștia să dea gol aici, în primul rând? Ia, hai, pe ei. Pe ei, pe, știi cum se spune în tribună, nu? Da. Meciul următor, fiecare meci, întotdeauna, cum spunea Reghega, întotdeauna cel mai important este meciul următor. La fel și la voi. Vreți să luați, mă gândesc, toate cele trei puncte din deplasare. Mergem la victorie acolo. Ce au făcut Rovinearu până acum? N-au nicio înfrângere. Două egaluri și o victorie. Bun. Nu, e cu egaluri, nu e chiar așa. Trei puncte v-ar aduce mult în față, zic eu, nu? Da, și mă țin în cont că avem și un meci mai puțin. Am fi la egalitate de puncte cu primele locuri. Da, ar fi important să luați cele trei puncte. Bănuiesc că deplasare din partea suporterilor, nu știu dacă o să se facă, ei nu vin la une doar, apoi să-i mai duci la... Noi așteptăm oricum. Voi așteptați, dar voi jucați și fără, până la urmă. Da. Din păcate nu-s transmise meciurile astea cât de cât, că ar fi ceva. Hai da, dar tot fără spectatori. Da, dar măcar... Ar fi cu telespectatori. Cu telespectatori, tot ar fi ceva. Caransebeșu a pierdut. Da, a pierdut cu Pandurii 2. Lasă-mă să mai și pierde Caransebeșu ăștia. Bă, dar Pandurii, vezi, au două echipe. Ce cu ei? Au două echipe Pandurii. Păi la au, că au bani. Nu, ce te bagi acolo? Deci au pierdut Caransebeșu, foarte bine au făcut că au pierdut, să se mai echilibreze puțin, că prea au câștigat. Lugoj ăștia și ăștia au avut două victorii înainte, parcă, nu? Sau nu, o victorie și un egal. Și legal, și da. Bun, și voi aveți o primă victorie și dacă mai câștigați încă una cu două victorii și o înfrângere, tot e bine. Și mai aveți un meci, da, voi ați stat o etapă. Primul loc are 3 meciuri și 6 puncte, noi avem 2 meciuri și 3 puncte. Deci dacă am câștigat... Ați avut și alt capitan în meciul acesta. Da, Vaidenoș a fost capitan. E prin rotație? Nu știm. Vedem următoarea etapă. Prima etapă a fost Alex Petresc, a doua Vaida și acum... Nu vă spune antrenorul, mă. Ne spune atunci. Ne spune înainte jocul. Luați banderola. Ia vezi la care e bună azi banderola. Auzi, ceva și întreba. Cum e cu... pe măsură ce deja e a treia etapă pe care o jucați. Cum vedeți că se îmbunătățește? Începe să fie altfel? Să joace altceva? Normal că... La un moment dat ce câștigăm, prindem și moral și
E foarte important. Da. Avem mai multă încredere. Andrei, tu ai fost și campionatul trecut. Spune-ne, nu neapărat să facem o paralelă, dar cum vezi, pentru că campionatul trecut ați început bine, chiar foarte bine, și s-a întâmplat ceva pe parcurs, să zic așa, sau după retur. Păi poate acum am început prost și o să terminăm bine. Mai bine așa, nu? Mai bine așa. Dar din punctul tău de vedere, după cum vezi evoluția, spui că e ok cu echipa. Suntem nu puteți să jucați decât mai bine. Din ce în ce mai bine. Din ce în ce mai bine. Foarte bine. Aceste două săptămâni de pauză ne-au ajutat foarte mult ca să avem alte relații de joc și bine, mulți dintre voi sunteți și de curând împreună, să zic așa, nu? Da. Da. Bine, 5-6-7 jucători sunt noi. Îți dai 5-6-7 jucători sunt de cât? Jumătate de echipă. De o lună de zile sau de cât? Nu chiar. Două luni. Trei de... la început, de la începutul pregătirii, iar restul a venit pe parcurs. Ce rezervă de portare acum? Cine e? Alexandru Coman. E mai în vârsta? 24 de ani, cred. Da, dar tu ești cel tinerel. Da, eu am 20. Bun, intri la categoria de... Da. E mai perfect. Anul ăsta și încă un an. Bă, tu ești un portar tânăr, o să ajungi ca dinozof până la 43 de ani. Îți doresc acest lucru. Da, și performanțele. Acum că vezi acum că e aici la emisiune, dar după, peste vreo 2 ani o să-l sun când joacă la Barcelona, în locul lui Valdez, că și așa nici atunci sun impresarul, face cerere, nu mai așa, nu poți emisiune. Mai vine. Păi da. Da. Salutări de la Mamaia. Bun. Băieți, mulțumesc mult, baftă multă, baftă în continuare și un joc cât mai bun și să veniți cu 3 puncte și de la Rovinari. Cu siguranță să câștigăm. Ne revedem mâine dimineață. Nu uitați, avem o ediție specială. Facem un an de cea mai bună dimineață. 183 de ediții. Mâine avem un an. Avem un anisor. Suntem mici. Bă, mâine dăm concursul. Și avem tort. Avem, și tot concursuri avem. Avem tort. Avem lăutari, șampanie, animatoare. Ce mai dorești? Ce mai lipsește? Ce vrei? Îl avem pe Amigo? Bă, tu ești aici? Sau, a? Da. Dar nu mai dormi o oră. Deci la noapte dorm ca lumea. Nu vii, am dormit o oră. Doi operatori mâine. Doi pe regie, doi operatori, 40 de oameni în platou, muzicant. Bă, acordeon vine? Nu știu. Bă, dar înseamnă că acordeonul. Vreau să cânte unul, să-i bag în acordeon, în fisă, ceva. Mâncare, modă. Da. Mâncare, de mâncat, de beut, modă, tot ce doriți. Mâine la un an de cea mai bună dimineață, până atunci să ai super un început emisiune de săptămână. Fain de tot, pa, pa. Pa, pa.